Hai să vă desfințez armata în 10 minute și să pun bețe în roate ocultei mondiale satanismului din țară, care și-a făcut loc în ultima vreme. Spune băiatul ăsta, șeful armatei aici, negru pe alb, orice rămân, trebuie să știe să tragă cu arma. Corect, perfect de acord. În cine e întrebarea mea? În cine, bă, băiatule? Vezi că trebuie să-mi răspunzi foarte șmecher, că am public, am audiență și te provoc într-un podcast, într-un live, în ce vrei tu să discutăm și să dezbatem. Vreau să mă convingi pe mine că trebuie să trag cu arma și eu te întreb în cine. Pentru că eu sunt iubitor de țară, eu sunt patriot, eu n-am jurat strâmb ca tine ca să trimit acum rezerviștii carne de tun într-un război care nu e al lor. Fii atent cum te iau un frate de 30 de ani și te tăvălește. Te iau și în terenul tău dacă vrei. Uite, eu sunt dispus personal să fac cu tine un schimb de experiență istoric, verbal, geopolitic, strategic, militar. Vreau să discutăm din toate punctele de vedere. Și ca să subliniez treaba asta, fii atent că nu sunt iubitor de război, dar îmi plac armele. Am aici un M416 la chei cu calibru de 5,56. Știu despre treaba asta pentru că o pus amul lamă, îmi place Fortnite, mă joc jocuri video. Dar n-aș trage niciodată cu astfel de armă într-un frate creștin și nu sunt rusofil, tati. Sunt cinstit pentru că am fost născut și botezat creștinește. Ei bine, rușii își respectă creștinismul, încă și-l țin în picioare. Ucraina devastează creștinismul, ne bat preoții, ne-au omorât români la Fântâna Albă. Cum mă convingi tu pe mine să trec peste 3000 de cadavre și 75.000 de români trimiși în Siberia, omorâți prin lagăre de concentrare și mai rău, să mă convingi pe mine să iau parte Ucrainei? Uite, asta e cea mai bună întrebare și te provoc în toate poveștile. Vreau să ajungă clipul ăsta video la omul ăsta, să mă convingă pe mine cu aspectele astea. Iar acum fii atent ce spune fratele, că eu fac sport de la 13 ani. Eu sunt de acord, paradoxal, sunt de acord cu disciplina militară, sunt de acord ca orice tânăr, mai ales ăștia strâmbi, de arată mai rău decât bunicii noștri la 18 ani au 100 de kg. Sunt de acord să meargă, să facă sport, să bage flotări, să-și facă patul, să știe să se trezească dimineața, să se spele pe ochi, cu bărbieritul mai puțin, că am și un spirit duhovnic. Dar în contextul în care tu spui să tragă cu arma, băi prietene, Iisus Hristos, că-s boteza creștin, a fost sacrificat pentru pace, pentru lume. Mă piși pe națiile voastre, mă piși pe CNP-urile voastre, mă piși pe politicile voastre lumești. De ce? Pentru că eu sunt carne și suflet. Eu nu sunt CNP-ul. Da, m-ai născut pe teritoriul ăsta, eu sunt istorie, tati, eu sunt folclor, eu sunt tradiție, eu sunt tot ce înseamnă spirit viu. Și acum te întreb eu, băi prietene, unde vreodată trebuie să stai drept pe imnul Ungariei ca să-ți vinzi România, băi? Să închizi 6 termocentrale, hidrocentrale, să nu le deschizi. Să închizi termocentrale, cum e termoservul de la Rovinar, care funcționează la 30% capacitate. Ca tu să importi curent de la Ungaria, mă? Bă, răspundem, mă, la treaba asta. Capătă-mă curaj în instalație și răspundem la asta corect, bă, că uite cum îmi tremură mâna de nervi. Bă, eu te mănânc de viu, băi, eu te mănânc, eu sunt tânăr, dar te mănânc de viu. Băi, fii atent aici. Bun, nu-mi răspunzi la asta. Răspundem, băi, îi luăm de la Ștefan cel Mare, Vlad Țepeș. Mergem la Infalt, mergem la toți, până la Decebal, până la Zamolsis. Când vreodată a fost cucerit, băi, teritoriul României în totalitate? N-a fost niciodată. Și acum au ajuns unii doar pentru că au bani și sunt sataniști. Să facă din noi, bă, din neamul român, să facă caparot, bă. Tu știi, bă, ce-i caparotul? Este ritualul în care ei își trec o găină deasupra capului, îi dau păcatele și apoi o omoară. Așa vreți voi să ne dați nouă greșelile lor, să ne trimiteți pe front cu un război care nu e al nostru? Hai să vorbim strategic militar. Te întreb eu pe tine, băi, generale, ce arsenal militar are Rusia, bă? Ce arsenal nuclear deține Rusia? Te întreb eu pe tine, băi, generale, ce a însemnat semnătura din 2008, care era făurită de mai mult cu NATO? A însemnat dezarmarea României precum a toate Europei sub pretextul că ne apără. Bun, ce s-a întâmplat acolo? Uite că militar am fost toți slăbiți, centura militară a fost slăbită, armamentul e slab, cumpărați avioane de acum 40 de ani, curg din ele motorina și nouă vreți să ne interziceți mașinile pe motorină, ăstea noi de acum 20 de ani că-s vechi, terminați cu prostile, te fac din toate încheieturile, pe toate punctele te fac. Geopolitic, strategic, militar, cum te pui tu cu ei? Vorbim acum legislativ, cum te apără pe tine articolul 5 dacă tu bagi băți un gard, articolul 5 semna NATO, dacă tu bagi băți un gard și provoci un dușman precum Rusia. Bun. Cum vrei, mă, să te mai întreb? Ce vrei, mă, să te mai întreb? Te întrebă, pentru ce să te duci acolo să apere asta, bă? Când îți apar trădători de ăștia, când niciun român... Băi, frate meu, tu ai jurat pe Biblie să aperi țara asta, adică oamenii din ea. Eu te întreb acum pe tine, câți politicieni de la tine din țară, câți conducători de țară, în afară de Băsescu, care și ăla te-a vândut și ți-a distrus flota, au jurat pe Biblie când au călcat pe locul ăla? Niciunul, pentru că niciunul nu este creștin.
Cum poți tu, bă, să te duci să respecti legea unor oameni care nu-s creștini, bă? Ce sânge curge în tine, bă, băiatule, bă? Băi, tu ești normal la cap, bă. Vorbim acum, bă, hai bă să vorbim de arta războiului. Când ai citit, bă, matale arta războiului? Că nu fac eu pe deșteptul cu o carte citită, dar mai departe de atâta. Vorbim despre Musashi, cel mai neînvins luptător de sabie. Musashi nu era foarte făcut, nu era prea puternic, nu era nici prea rezistent, dar știi ce a făcut? S-a făurit. Sunt 5 inele ale lui Musashi. Ei bine, unul din ele spune că niciodată nu trebuie să-ți cauți victoria într-o luptă. Întotdeauna trebuie să analizezi și să-ți cauți apărarea. Tu trebuie să te aperi în luptă. Pentru că în momentul în care te aperi, nu consumi toată energia pe care o ai posibilitatea să-i urmărești mișcările, pentru că cel ce atacă de agresor va folosi cele mai bune mișcări ale lui și îl vei putea analiza. Și în momentul în care nu lupți pentru a câștiga, ai toate șansele să câștigi. Trebuie să înveți să te aperi. Păi bă, tată, tu vii cu astfel de mesaje, adică tu intri direct în loc să înveți să spui, în loc să spui din iubire, din dragoste de popor, de folclor, de patrie, trebuie să învățăm să fim pregătiți în cazul unui atac. Tu vii și spui orice român trebuie să știe să tragă cu arma. Păi nebunii la cap, nu știi pe ce lume trăiești. Care sunt, bă, cele mai 3 importante valori morale, spirituale care găzduiesc orice cultură și religie? Nu le știi, ți le zic eu. Sunt voința, iubirea și înțelepciunea, astea sunt. Și unde dai tu dovadă de iubire? Unde dai tu dovadă de înțelepciune, de voință? Poate ești condus, că e mânios mesajul, e foarte agresiv. Eu care ți-am zis, sunt dispus să sacrific un an din viață să fac armată, armata adevărată, nu de aia de făceați pe vremuri. Tata a făcut 2 ani jumate de armată, i-a plăcut armata. Ceea ce e foarte șmecher că m-a învățat să-mi fac patul. Mi-a spus că după o zi proastă în care totul a mers prost și ți-a mers rău, măcar te așteaptă un pat bine făcut, ceea ce înseamnă că ai șansa să începi o nouă zi. Foarte tare și să vii din nou mai pregătit. Am primit minimul de educație și disciplină, chiar dacă mă vezi tatuat și vagabond. Ei bine, școala mai educat și ea și are școala străzii, vorbește de școala adevărată, eu vorbesc aici. Acum te întreb eu, că e clar că n-ai început cum trebuie și mă deranjează că v-au băgat cineva niște bani în buzunar pentru că v-au făcut hiene, v-au sclăbit, v-au trimis mi-a venit unul la un moment dat pe scaun la tatuat și îmi spune ai ceva reduceri pentru veteran și zic da, tată, cum să nu, chiar gratis dacă e nevoie, spune-mi povestea. Păi eu am luptat în Afganistan, zic bă, tu nu ești veteran, tu ești mercenar. Tu ești mercenar, te-ai dus să ucizi oameni care trăiesc cu $1, cu armament de sute de dolari și cu bombe de mii de dolari, zeci de mii de dolari. Ești vai de capul tău și am dreptate și îmi susțin ideea. Și acum, după toate aspectele astea, cum poți tu, bă, să convingi, băi? Dacă eu spun personal că mă duc și o fac pentru disciplina glașilor astora care arată în ultimul hal copiii ăștia și merită să fie educați, da, dar nu să ne trimiți într-un război, tată. Că spune fratele realitatea, că eu știu de dincolo de cortină. În momentul în care statul nu mai are bani și aderă la UE, ordinele vin în plic. Asta înseamnă că suntem guvernați, nu suntem conduși de forțe române, de capete, de suflete, de spirite. Și când ne faceți pe noi căpățâni pentru tranșee și astea ca să recuperați voi pensiile de stat, că trimiteți acolo prima oară de rezerviști, adică ea la care trebuie să le dați pensie și n-au murit de COVID și vă mănâncă vouă banii care nu aveți să-i băgați în curve și droguri. Că asta e realitatea. Și vreți să-i trimiteți într-un război care nu e al lor, 1 la mână, 2 la mână, în momentul în care, cum îi zice, vin alții care sunt lași, că îi păziți cu antitero pe băieția cu chipiu, hai să o dăm pe față, hai să nu ne mai ascundem. Vin aia care sunt lași și sunt păziți de antitero și le e frică de români, că românii sunt cei mai calzi, bă, noi suntem iubitori, bă. Ei nu înțeleg ce înseamnă dragostea și cât de sus e credința sufletului român, că cred că suntem ultimul popor civilizat în materie de educație emoțională din lumea asta. Și vin și în loc să dea cu pace, să fie primiți ca frații, vor să scape de noi. Păi voi credeți vreodată că ne trimiteți pe noi carne de tun acolo, băi? Niciodată nu o să vă iasă. Nu faceți voi caparot din tineret, băi. Nu trimiteți tineretul la sacrificiu ca să vă ia vouă păcatele și greșelile. Eu vă dau judecată divină din lumină și înțelepciune și vă dau și rațională, și morală, și politică, și geopolitică, și strategică, și militară și trimiteți clipul ăsta să ajungă la generalia. Vreau să discut cu unul din ei în live. Să mă convingeți pe mine ca să convingeți o populație întreagă. Pentru că vreți să știți ceva. Un om care își iubește patria cu adevărat, care își iubește poporul și care e credincios, niciodată nu va trăda. Dați-mi unul de ăla să vorbesc cu el, că nu-l veți găsi, pentru că nu-l aveți, sunteți numai trădători și lași.
Ia cu pace și zi mișto.